Visul meu este în burtică, este încă micuț. Am început să o simt săptămâna asta. Pentru mine a fost ceva unic. S-a întâmplat sâmbătă seara la ora 1. M-am trezit efectiv că am simțit-o, este fetiță, am simțit-o mișcând, m-am trezit și am așteptat. Doream din nou să mai miște încă o dată, vroiam să miște, să o simt că este acolo. Acum îmi dau seama că acest rol de mamă mi se potrivește. Cu siguranță voi vrea mai mult de un copil. Și ne ajută o mamă să nască viața pe care o poartă în pântec, devine o mână a lui Dumnezeu. Pentru că a spus Mântuitorul Iisus Hristos, cine a făcut unuia dintre aceștia mici, mie mi-a făcut. Și atunci nu-i va rămâne Dumnezeu dator. Ajută viața, ajută-L pe Dumnezeu. Familia este o binecuvântare de la Dumnezeu. A prețui familia înseamnă că ai înțeles darul lui Dumnezeu. Viața este cel mai frumos dar pe care îl primim pentru că apoi să-l dăruim. Pentru mine familia este axa lumii în care trăim și ne împlinim ca oameni. Familia rămâne cel mai sfânt lucru pentru mine și cred că pentru toți ceilalți. E o bucurie să fii mamă. Cred că cea mai mare bucurie pe care Dumnezeu o poate da unei femei este posibilitatea și șansa de a fi mamă. Consider că în calitate de părinte am nu doar datoria, ci chiar obligația de a susține lupta pentru viață. Atunci când devii mamă, ești mama tuturor copiilor. Din acel moment, orice copil rănit, abandonat sau speriat este al tău. Îndemn toate mămicile să-și păstreze copiii. Mama e o persoană care poate lua locul oricui, dar care nu poate fi înlocuită de nimeni. O iubesc foarte mult pe mamică și atunci când mă ceartă. Mama, te iubesc! O îmbrățișez și să-i dau. Eu aș vrea să-i trimit lui mama mea cât de mult vrea să-i iubesc. Și eu vreau să-i trimit lui mama mea niște flori. Existența noastră nu începe în momentul nașterii. Îndemn pe toate femeile care nu sunt sigure de sarcină să vorbească, să se sătuiască cu familiile, să se sătuiască cu un duhovnic, să meargă la psiholog și, nu în ultimul rând, să vină la medic. Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului militează pentru viață. Cadoul pe care îl primim de la viață este copilăria. Vă invităm să ne fiți alături și să sprijiniți Marșul pentru Viață.